Salutare, bine v-am găsit la un nou video să ne vom juca Rustic Wow. Ce se întâmplă? Să cu tremurul ăsta sau ce, bă? Ce se întâmplă? Ce se întâmplă până, bă? Nu știu. S-a distrus planeta, bă, mă. S-a distrus planeta. Hai, du-te. Așa. Uite ce, mă, ce pui cu mine, mă. Haideți să merem și pe la asta. Hop, ce era? Merem pe aici. Hop, așa. Cine mai? Bă, tu ce ai cu mine, mă? Sorry, ce ai cu mine, mă? Că ți sparg, abu. Mă. Te mai pui vreodată tu? Să te mai pui vreodată cu mine? Mic ce ești. Cine te crezi tu? Eu cam și picat, mă. Mă, ce mă nervează asta? Bă, tu ce ai cu mine, mă? Că te sparg, mă. Uite să nu te mai văd aici. Paci să nu te mai văd. Uită-te. SpongeBob. Șterge și tu pe aici. Nu vezi că e murdar. Ai dat și cu chipseluțele pe jos. Bravo ești. Da, bravo, mult. Nu ai rușine. Bă, dar nu ți rușini la obrazul ăla, bă, SpongeBob. Ui, picăm. Ioi, mă, cum să vezi aici? Acolo e ușa. Hoi, știi mimigheană. Ne rupe moasă. Iară tu, mă, ce ai, mă? Zi, mă, ce ai cu? Hai, continuăm. Bla, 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 hai, lasă-mă în pace. Acest mic nemernic se pune cu mine. Cum am picat? Nu știu, poate trebuie să... Iui. Ioi, bă, nu mă luați în spațiu, vă rog frumos. Iui! Ce era spus? Ui! Ioi, uite ce bine merem. Băgăm și Roblox. Da, n-avem. Asta aș avea eu, aș băga. Eu am mâncat chifteluța, cnebei. Să-i fie rușine la obraz. Du-te, ia. Nu mă să nervezi, omul, tu da și... Te scui. Bă, aici... Cum merem noi pe aici, oare? Aici, greu. Ce e acolo? Aici. Oi, SpongeBob. Tot timpul tu trebuie să dai cu muștarul pe jos. Ia uite. Cine sună la sonerie? Este aici sonerie sau ce? Nu, fugim pe aici. Eu iară lavă. Eu ce nu-mi place lava. Hoi, mă, ce-i cu tine? Hop. Dar ce e ăsta, bă? Pare că ăsta e cel mai mare cartof sau ce e ăsta? Scrieți voi în comentarii ce e ăsta, un cartof sau ce? Scrieți acolo în comentarii și dați-mi și mie un like. Dacă vreți, eu nu vă oblig, dacă sunteți noi, treceți ce să faceți. Adică nu. Să dați acolo un like și un subscribe dacă sunteți noi pe acest canal. Aici la mine dați un like. Nu știu de câte ori am murit era. Eu, tu cine ești, mă? Lasă-mă tu în paș. Hop, hop. Eu, ce bine am mers, mă. M-am plictisit. Ăsta numai așa ne dă. I-am și supărat.
Oare mai jucat noi acest joc și nu știu eu? Nu știu, i-am mai jucat jocul ăsta? Scrieți voi în comentarii dacă i-am mai jucat jocul. Nu i-am mai jucat, mă. Nu țin minte, mă uit eu pe canalul meu, ca tot, când îl postez și dacă i-am mai jucat. Că văd că e ușor, ne pricepem. Trebuie să facem și noi milionul, să avem butonul ăla de YouTube. Eu vă mulțumesc foarte mult dacă v-ați abonat și dacă sunteți cu mine în continuare. Eu vă mulțumesc. Ioi, dar ce-au făcut aici? Ce-au pus pe jos? Vă mulțumesc foarte mult că sunteți de alături de mine. Asta. YouTuber, sunt prieteni, unul cu unul prieten, altul cu altul prieten. Eu SpongeBob, nu zic că odată și pe jos eu, dar nu? Dar nu știu unde. Dar ce face aici cu atâta salam? Nu știu. Ce aici ce-o pus, mă? Bully. Bă, seama. Ioi, nu pica, nu pica. Am zis nu pica. No. Pe aici cum treci facem? Pe ea. Trebuie, cred că trebuie așa. Sare așa. Așa. Da. Dar asta e ușor. Da. Ui, am ui gros. Ioi, mă. Ana, aici eu știu cum trebuie. Cum are? Ce puntul e aici? Ce-i jocul ăla? Dacă nu reușim acum, eu gata, închid episodul, gata. Dacă amu nu reușim, închid episodul și poate mai îl facem o dată, nu știm. Vedem. Dacă amu nu reușesc acolo, eu închid episodul, gata. Tot a fost tot episodul. No. Sper să reușim, bă.